Sunt Tudose Dan Adrian, iar specialitatea este de medicină internă. Sunt medic specialist, medicină internă. Lucrez la BioLife de aproximativ 2 ani. Cele mai multe probleme, așa, sunt cele care sunt și din cauza inimii, sunt altele care sunt din cauza plămânilor, bronșite sau alte probleme. Sunt probleme de stomac, au probleme și de diabet unii, dar mai puțin în cadrul medicinii interne. Un pacient se prezintă când are probleme. În funcție de problemele pe care le avem, atunci putem să facem o analiză și dacă analiza respectivă ține de medicul de specialitate medicină internă, atunci căutăm să rezolvăm problema. Dacă problemele nu țin de medicină internă, atunci se poate face un bilet de trimitere către o altă specialitate la care ar trebui să meargă pacientul. Recomandări pacienților, bineînțeles, în funcție de ce probleme au. Așa, dacă sunt pacienți care au diabet, atunci le spunem să țină un regim, să urmeze pacienții tratamentul pe care a fost inclus. Unele tratamente pot fi decontate și de casa de asigurări.